capul meu când vedeam fețele alea din el la admin era... Ok. Dreapta cu acest... Că o să încerc să citesc fără să mă enervez un articol. Tu-ți mor... It was at this moment that he knew. He fucked up. Merem în pădurea Vaciu să ne întâlnim cu Vraciu care vine cu sacul în care n-are pădure. Around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Bă, dar cum îmi zboară dumele și glumele din unele situații din care... De un timp la neîncoace, amândouă stau la fund. Unde o